În timp ce în întreaga țară medicii care fac parte din sindicatul Sanitas au declanșat o grevă de avertisment de 2 ore, la spitalul din Roman această acțiune de protest nu are loc din simplul motiv că sindicatul medicilor Romașcani nu are în componența sa și personal mediu. Astăzi, Federația Sanitas a declarat că va face o grevă de avertisment cu scopul de a susține solicitarea de a include și personalul TESA în creșterile salariale, deoarece ordonanța 20 din 2016 a ocolit personalul TESA și am ajuns în situația bizară în care un infermier cu o vechime s-ar putea să aibă un salariu mai mare decât un director economic cu studii superioare. Colegii au perfectă dreptate să se luptă și pentru personalul TESA, deoarece au un număr mare de angajați TESA în componentă. Camera Federativă a Medicilor, la care este afiliat Sindicatul Medicilor din Spitalul Roman, nu are în componență personal mediu, dar a semnalat disfuncțiile Ordonanței 20 a Guvernului referitoare la salarizarea personalului din sistemul sanitar. Noi nu avem personal TESA în componență, însă îi susținem și spunem și noi că și personalul TESA, pentru că și personalul TESA lucrează în spitale, și personalul TESA trebuia obligator inclus în programul de creștere salariale din Ordonanța 20/2016. Așa cum nu a fost inclus, de exemplu, nici personalul medical de spitale mici, neclinici, neurășenești. Deci sunt câteva probleme în acea ordonanță și aceste probleme nu au fost rezolvate. Asta este tema acestei greve de avertisment a Federației, repet, Sanitas, care este astăzi de 2 ore. Sindicatele afiliate Camerei Federative a Medicilor din România se află în proces de negociere cu reprezentanții Ministerului Sănătății în vederea găsirii de soluții pentru remedierea gravelor disfuncții ale Ordonanței 20 din 2016 a Guvernului. Noi am vorbit despre lucrul ăsta din prima zi a Ordonanței, am semnalat lucrul ăsta și în comunicate și în întâlnirile cu ministrul, numai că Camera Federativă a Medicilor are doar medici. Personalul TESA înseamnă tot ce înseamnă contabilitate, tot ce înseamnă personal consiliar. Noi nu avem asemenea angajați în federație. Asta este problema. Și deci nu aveți nimic revendicativ? La ora actuală, noi, medicii, avem program de întâlnire cu Ministerul Sănătății. I-am și trimis 3 documente și stabilim o întâlnire. Numai că noi ne ocupăm de programul de problemele medicilor, a personalului medical cu studii superioare. Există foarte multe disfuncții legislative semnalate de sindicatele din sănătate. Am semnalat printre cele mari 5 probleme a Ordonanței 20 și faptul că personalul TESA nu a fost inclus și este o eroare, dar atâta că noi nu avem acest personal, nici nu putem zice că, domnule, am declanșat acțiuni de protest împotriva angajatorului. Ordonanța 20 din 2016 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice, precum și măsurile fiscal-bugetare pentru modificarea și completarea unor acte normative, a intrat în vigoare pe 9 iunie 2016, după publicarea în Monitorul Oficial.